Hei, salutare YouTube, eu sunt Cristi11 și am revenit în Minecraft episodul 4. Acum, după cum spuneam, vreau să-mi fac o ușă pe care am făcut-o pentru mine, dar trebuie să fac rost de niște lemn. Așa că să tăiem copaci. Nu am mai făcut nimic off camera, pentru că nu am avut timp, dar o să continui de unde am rămas. Așa. O să-mi plantez și niște copaci, cred, ca să fie acolo, nu să fie niciodată un copac în plus. Și acum vine noaptea. E bun. Ok. Așa. Cât iron mai este de făcut? O bucată, așteptăm. Și cred că o să-mi fac și o armură. Dar întâi să termin cu lemnul. Bun, asta le păstrez aici. Momentan n-am nevoie de astea. Bine, acum să prelucrez lemnul. Iau deci copăcelul și merele. Și cred că și pe aici ar trebui să mai găsesc ceva, dacă nu mă înșel. De ce mă înșel? Mă rog. Și să distrug asta aici. Cred că ajunge dacă fac atât de înaltă. Asta nu trebuie să fie aici. Cred că aici totuși ar merge fără acest cub. Și da, merge. Puteți spune camera că virgulă casa am făcut-o off camera, deși am filmat atunci, dar nu mi s-a auzit vocea, așa că n-am putut să pun pe YouTube. Cred că fac aici ușă. Da, merge. O să am nevoie de o mică scară să urc pe casă. Pentru orice eventualitate, în cazul în care mă pierd dată.
pun aici niște lemn ca să fiu sigur că o să văd de oriunde fi. Și ce urât e că eu trebuie să mă arunc de aici. Și n-am măcar o găleată cu apă. Ce, să mă arunc? M-am aruncat. Ei, păi e și bine dacă am rămas cu inima la viață. Acum o să iau o mică pauză.